Mulțela Unplugged prezintă Rock Simfonic cu Chișinău Youth Orchestra și Cătălin Giosan pe 22 decembrie la Leo Grand Convention Center. Detalii la 7844 9944. Снова утро. Супер утро. Больше кофе. Больше вкуса. Больше красок. Еще один отличный день с друзьями и экстра от Петровской Слободы. Talentul se vede în ceea ce reușești să faci bine, lucrând cu inspirație, cu entuziasm, cu pasiune, transformându-ți lucrul într-o artă. Mobilă pentru casa ta de la Ambianța. Magicianul nostru și începe trucul. Priviți, el toarnă apă în scutecele Evi Baby. Emoții la max. Cel mai tare secret al mamei. Vă rog frumos, aplauze pentru echipa Ciocana! Șoferii, aplauze! Vasile, cel mai important șofer din toți șoferii.